fac afară. Că știu că n-am făcut afară videoclipuri, dar uite că m-am gândit să fac și afară. Pentru că n-am ce să fac. Hai să încep. Da, o să vă arăt și cu ce buzunare am. Buzunarele, aici este un buzunar, trebuie să vă arăt așa, și aici mai are un buzunar și buzunarul meu. Hai să începem cu primul buzunar. Trebuie să am multe lucruri aici, pentru că am băgat. Cinci pensulițe. Cred că le folosesc după mine. Dar nu că vă arăt ce se află în geanta mea. Vă arăt așa niște lucruri, da. Asta este geanta mea, dar nu vă arăt ce se află în geanta mea. Vă arăt așa niște lucruri. Următorul este o cremă. Da. Cine nu a filmat afară să filmeze, că e bine. Asta primit de la o prietenă, adică de la o fostă prietenă pe care o cheamă Alexandra. Adică tot. Nu știu dacă vrea să fie încă prietenă cu mine sau eu să fiu prietenă cu ea. Așa. Cheile, desigur. Și hai să încep cu buzunarul cel mare. Deci, nu cred că am multe lucruri aici, dar cred că am. Nu știu dacă cum se vor. Aceste două prinsori cu care mi-am prins părul ieri astăzi la școală. Această cremă de la Avon. Samuche. Și unul de lei în parfum. Și încă un parfum. Și după aia am o cremă. Un deodorant. Nici să mă mai vedeți, nu puteți. Deodorant și un pix. Acum o să le bag la loc. Deci, da. Nu scați. Vreau să le bag la loc pentru că nu am chef să le țin afară. Să bag două. Ceau, frățiorule. Vine și fratele meu afară. Tati nu e acasă. Tati plecă la bar. Bun. Pensulile o să bag la... Așa. Și cam atât se află. Atâta... Cam por după mine, cum să vă spun, ceva de genul. Și să-mi trimiteți provocări. Vreau. Mai ales de la Amalia, Lucas, Florin, Maia, da? Cine poate astea? Sunt de provocări. Vă pup.